ce mesaj este vorba? Am înțeles că dumneavoastră și răspunsul care au fost invocat mesajele de pe Facebook. Deci vreau să fac un pic de explicație cu privire la demersul meu privind solicitarea de a fi prelungită măsura preventivă. În acest demers nu se regăsesc doar acele mesaje pe care le-a făcut publice pe pagina oficială de Facebook, nemijlocit inculpatul, de fapt prin intermediul administratorului, mesaje care au fost recunoscute de către inculpat. Urmează oricum să facem investigație, să vedem prin cine exact au fost publicate aceste mesaje, deoarece și de către instanță au fost reținute către mesajele publicate, așa precum și inclusiv am solicitat și eu ca să se ia în calcul, se fac intimidări de martori, deoarece dacă o să dați citire cu atenție fiecare pasaj din aceste mesaje publicate, este foarte cert mesajul expediat celor care urmează să vină în cadrul ședinței de judecată, chiar foști colegi de-a inculpatului, pe care de consecință, după inclusiv recunoașterea de către inculpat că îi aparțin mesajele care au fost făcute publice pe pagina de Facebook, după elucidarea circumstanțelor și riscurilor care le-am spus și anterior, deoarece chiar și Curtea de Apel Chișinău, prin decizia sa din 10 martie 2016, a stătuat asupra faptului că nu am avansat prin incriminarea produselor acuzării sub nicio formă, ceea ce suntem la situația inițială și nu poate fi pusă în sarcina nici acuzatorului și nici a instanței, deoarece cererile de amânare au fost din partea apărării. Respectiv, ținând cont de aceste riscuri, riscul de influențarea martorilor, intimidarea acestora, precum și anterior scrisorile care au fost expediate din penitenciar în mod clandestin de către inculpați unor martori în dosar, având în vedere toate aceste circumstanțe novatorii aduse de către mine ca procuror în cadrul ședinței, instanța a statuat asupra prelungirii măsurii preventive cu un termen de 30 de zile. Ca să fie clar, nu este așa precum se invocă de către partea apărării.